I was going to do a PowerPoint presentation, but I'm not. I'm just going to show a few websites and answer your questions mostly. Deci vroia să fac o prezentare PowerPoint, dar o să vă arate numai câteva website-uri și aia tot restul va vorbi. My name is Anka Bach, and I'm the director of the Champaign County Historical Archives. Deci dânsa se numește Anka și ea este directoarea arhivelor. I'm also an adjunct faculty at the Graduate School of Library Information Science, where I teach 2 graduate seminars. Și este și pe predă și este și profesor universitar în cadrul bibliotecilor aici la școală și predă 2 clase. And I teach a course on the introduction of archival administration, but I am also now teaching a course on community archives. Și predă un curs în administrarea arhivelor și încă un curs în Arhivele comunitare. arhivele comunitare. And I'll talk about that a little bit because my graduate students play an integral role in what I really can accomplish here at the archives, but also in the community. Și va descrie asta un pic mai târziu pentru că studenții ei sunt foarte importanți în munca dânsei. Because as I'm sure you know, it takes a lot of hands and a lot of work to administer archives, but also especially to do a lot of outreach and programming. One person can't do that. Și va descrie asta pentru că este nevoie de o grămadă de muncă pentru a lucra cu arhivele și a le a face outreach. I thought Barbara Ford had sent me a list of some categories of the archives and its administration that you're interested in, that Deci, also Înainte cineva a trimis câteva o listă cu niște categorii care v-ar interesa. that also apply to the archives. So I will just give a few facts, and I overheard the previous presentation, so I won't duplicate it. Care se aplică și la arhive și ea va răspunde, va da informații despre aceste categorii. First of all, the archives here at the Champaign County Historical Archive, at the Urbana Free Library, has existed since 1956. Deci aici arhivele au existat din 1956. And like many archives, whether academic or public, often start out with donations. Și ca orice arhivă universitară sau publică a început cu donații. And I should say there too that, and I will discuss that a little later, my background and work experience actually is primarily in academic archives. Și munca ei și background-ul ei este numai în nu numai, este majoritatea muncii ei este în arhive universitare. The archives, even back in the 50s, 60s, and 70s, worked with a lot of schools and did a lot of school presentations, which is a very important focus on our educational mission. Deci și arhivele în anii 50, 60 și 70 a avut de face mult cu prezentări la școli, la facultăți și aia este important și acum. Also, starting in the 70s and 80s, we commenced a large indexing project. Deci în anii 70 au început un efort mare de indexare of our records. De înregistrări. And today, and that's, well, I'll answer more questions about the history, but today the archives holds, and I don't know how you measure your holdings in Romania, but we measure them by linear feet. Deci arhivele sunt măsurate pe picioare lineare, metri lineare. We have approximately 3,000 linear feet of records. Deci au 3.000 de picioare metrice de arhive. And of those records, approximately half are county records because we are depository for the county. Și dintre aceste înregistrări, cam jumate sunt nivel județean. la nivel județean, pentru că ei practic
practic le Centralizează și pe Da. cele. But of those county records, 90% are the records of our local circuit court. Deci, din jumătatea aceea, 90% sunt înregistrările Judecătorie locală. Da, judecătorie. judecătoriei locale. And so this is a young county. Deci aceasta este un județ, o localitate. This county was established in 1833, A fost înființată în 1883. and Urbana was established as the county seat in 1833. Și Urbana a devenit Reședință. reședința localității. And at that point, there were probably 800 to 1,000 people living in the entire county. Și atunci erau cam între 800 și 1000 de persoane locuind în județ. Today, we have about 200,000 residents in this county. Acum sunt în jur de 200.000 locuind aici. So the county has grown, A crescut foarte tremendously. mult. Of these county records that, the court records that we preserve in the archives that go back to 1838, as I said, they are court files, and I would say approximately half of those court files are divorce records, going back to the 1830s. Și printre aceste înregistrări, multe dintre ele sunt documente de divorț. And we have them through 2003. Și le au până în anul 2003. In the United States, those are public records. Anybody can look at them. Și aici în state, toate aceste înregistrări sunt publice, deci oricine se poate uita la ele. Which, of course, for family historians and genealogists is really important. Și acest lucru este foarte folositor pentru genealogi și persoane care fac istoria familiilor. And an important resource. Și sunt foarte importante. We also have other vital records from the county. Mai sunt și birth, alte, record, marriage. și alte documente foarte importante, cum ar fi documente de naștere, de căsnicie. In addition to those county records and vital records, the other half, or 1,500 linear feet of our records, are manuscript collections and organizational records. Și cealaltă jumătate de arhive, în jur de 1500 de picioare lineare, sunt documente manuscrise. And they are local families, local organizations, businesses, and I continue to collect and acquire new collections all the time. Și aparțin de familii, de locuri de muncă de pe aici și ea dânsa tot adună tot felul de colecții. And I always tell this semester I have a project with the Champaign school system. Și semestrul ăsta are un proiect cu sistemul de școală din Champaign. All of their fourth graders, Toți elevii de clasa a patra, 765, 765 de elevi, are coming to the archives in groups of 50 vin la arhive în grupe de 50. because they could only afford one bus per day, so they had to put 2 classrooms in one group. Pentru că își pot permite numai un autobuz de școală pe zi și au nevoie să combine 2 clase ca să poată să vină. But what I always tell my fourth graders, because they are also very excited about the old material, the dusty material, we have records about Abraham Lincoln, because Abraham Lincoln was an attorney here for 20 years. Și dânsa le spune elevilor care în mod normal sunt foarte interesați de toate documentele vechi, că aici sunt și documente care au de face cu Abraham Lincoln, care a fost aici un avocat pentru 20 de ani. But I tell the students that in 100 years, fourth graders and researchers will want to know what life was like in 2011. Dar ea le spune că în 100 de ani elevii de aceeași clasă vor fi interesați în ce se întâmplă acum, în timpul nostru. So that's why I am in the community all the time, in being in touch with the community, with its, individuals, with organizations, with its activities, because I need to document life now. I'm not here just to preserve what is in the archives. I'm constantly adding to the collection. Și din cauza